regăsit la un nou episod de car parking. Astăzi vă voi învăța cum să faceți mașini Chrome fără hack, fără absolut nimic. Uitați, am făcut-o și pe asta, e puțin drag. Așa. Am făcut-o pe asta. Această deciuță. Și mai avem 2 sau 3. Am să fac și pe asta. Da. Hai să începem cu o mașină normală. Nu știu, nu e 90 ăsta că nu prea merge. Nici asta. Să găsim o mașină normală. Asta. Uitați. E perfectă. Suntem alături de George. Salut! Și George ne va spune nouă ce culoare vrea să facem mașina. Ce Galben. Galben. Imediat. Galben. E ok așa? Da. Așa. Am dat la car. Dăm la super lucios. Deci, nu. Specular. Dăm la specular. Pe, nu știu, tot pe galben trebuie aici. Și după dăm la reflectorii. Nu știu ce culoare vrei să reflecteze. Albastru. Albastră. Du-te, naibii, chiar merge. Nu merge. Merge de pe spate. Un negru. Bă, nu, adică nu e mașina bună. Nu știu ce are. Nu e mașina făcută Mașina merge. pentru așa ceva. La alte mașini au mers. Nu, dă-i, mai departe. Uite, la asta. La asta vreau să o facem. Tot galben. Tot galben vrei să o facem. E un fel mai așa portocaliu. Mai portocaliu sau mai verde? Mai portocaliu. Așa. Așa? Așa. Și îi dăm un nuanț de galben. Așa. Și... Bă, stai, mă. Deci, ai zis un portocaliu că vrei, da? Uite. Așa. Stai așa. Specular, îi dăm o de asta. Și reflectorii. Vrei așa? Da. Ia uite. Și uitați cum ai și mașina, fraților. O să ieșim. Ți-ai 1 milion pe asta. Nu știu dacă nu e 1 milion. Așa se 2, vede. 3, 4, 5. Și hai să intrăm cu o altă mașină, să ne uităm. Să mergem cu altă mașină, că... A scos Dorian piesă Ocheluțu. Da, deci... Înoată Cheluțu. Cheluțul rupe mai bine decât Dorian. Înoată Cheluțu. Haideți să vedem. Dați notă. Dar nu acum. Fraților, dacă o să facă George câți abonați vrei să faci? 20, o să reapucă și el iar. O să vedea. O să te apuci? Nu, deci nu mai vreau să apuce. Dacă strângem, hai să zicem, 30 de abonați, mă apuc. Pro Gamer o să... Dar nu cred că o să se întâmple așa. Pro Gamer o să facă ceva wow, deci o să dea multe conturi de car parking. Poate face și un live stream, deci stați de la Pro Gamer. Uitați, am intrat cu acest Porsche care e făcut frumos. Ușor. Așa, ne-am jucat un pic și acum ieșim. Să vedem mașina. Bă, eu pun pariu că ai și Chrome. Că am mai făcut. Ce zici? Asta e limbă?
Da, ce? Nu știu. Nu asta. Hai să ne uităm la mașină. Stai. Și ia uite-mă. Mai zi ceva. Uitați-vă, fraților. Bă, asta cred că mi-a ieșit mai bine decât toate. Te uiți? Bă, ești nebun. Lăsați un like dacă v-a plăcut acest tutorial, fraților. Wow. O să facem tutoriale și mai multe tutoriale. O să facem cum zboară. Da, e mișto Chrome ăsta așa. Și încă o chestie. Acum. Vă fac beatbox. Și încă o chestie. Poți să faci asta. Ia uite. Ce făcut acum. Ia uite. Ia uite ce mișto e și asta. Că da, asta e culoare. Sunt culori, nu e Chrome. Deci nu e Game Guardian, nu e absolut nimic. E aplicația mea. E car parking, normal. Ai fi arătat-o pro gamer, uiți? Acum Mi-a arătat și mie Pro Gamer cum să fac. Și eu am făcut tutorial, i-am furat ideea de clip. Deci, lăsați un like dacă vă place. Uite, puteți să faceți mai multe culori. Uitați. Așa, ăsta, dar eu o las așa cum am făcut-o. E foarte frumos. Acum iar, deci o faceți, vă uitați la tutorial, faceți și vedeți că dacă faceți aceeași culoare ca a mea, o să vă arate așa. Dați să jucați cu altă mașină, cu următoarea mașină, adică acest Porsche, dacă l-aveți cumpărat, și stați, vă jucați un pic cu el pe acolo și după ieșiți și o să aveți această mașină Chrome. Cam atât cu acest tutorial. Eu am fost Alex și v-am salutat. Pa, pa!